să uiți de necazul. Să mai uiți de el. Domnul vrea să te ierte de păcate. Domnul vrea să schimbe inima. Întorcându-mă la Domnul Iisus, El mi-a schimbat inima. Că aici se miră mulți. Cum de nu te mai duci la restaurante? Cum de nu mai cânți cântări de petrecere? Cum de nu mai dorești câștigul și gloria lumii? Nu mai doresc pentru că Domnul Iisus mi-a schimbat inima, glorie Lui. Cuvântul spune că dacă este cineva în Hristos. auzi, nu în adunare. Poți să fii în adunare de 3-4 ani și tot așa după poftile lumii sunt. Dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus. Iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Măriți să fie Domnul! O să încercăm să ținem cont și de ce acesta s-a scris aici. Iată, următoarea cântare zice, iată ce vorbește Domnul. Adică, după ce Domnul te caută, te îndrăgostești de El, El îți spune acum, caută-mă tu pe mine. Cum? Cum, Doamne? Ce mă veți căuta și mă veți găsi. Dacă mă veți căuta... Cu toată inima. Deci nu numai așa cum s-a anunțat evangelizarea la radio. Nu, da, cu toată inima. Bine că ai venit și Domnul să te binecuvânteze. Și vii aici, ori de câte ori este slujită. Și că vei fi prima să fii la adunare. Amin? Asta însemnează să-L cauți pe Domnul cu toată inima. Apoi cu toată inima însemnează că te duci acasă de aici și spui, știți ceva? Țineți-vă tare. Stați bine acolo. Ce? Vă spun, eu mă pocăiesc, aleluia. Cum? Ți-ai pierdut mințile, ai nebunit? Nu! De acum am intrat într-o stare de normalitate. Odată am fost nebun. Pe cum ești fanatic? Nu, Domnul, când ne cheamă la pocăință, nu ne cheamă să fim fanatici. Ne cheamă să fim fantastici. Aleluia! Măriți să fie Domnul. Iată, această cântare te va cerceta să înțelegi că dacă vrei să fii copilul lui Dumnezeu, unde ai ridicat o mână că vrei să mergi în rai, trebuie să-L cauți pe Domnul cu toată inima. Haideți să cântăm cu toții. Iată ce vorbește Domnul. Dacă m-ai căutat cu toată inima, n-ai fi lipsit de slava mea. Amin. Amin. Este pacea unde să o găsesc, unde să mă odinesc. Ca o pasăre rănită nu mai pot zbura, cine mă va mângâia? Iată ce vorbește Domnul, iată ce vorbește Domnul, dacă m-ai căutat cu toată inima, n-ai fi lipsit de slava mea. Toată inima. Dacă m-ai căutat cu toată inima, n-ai fi lipsit de slava mea. Dar se merită. Se merită, aleluia. Caută pe Domnul cu toată inima. Am umblat prin astă lume fără Dumnezeu, nu eram copilul său. Am iubit păcatul lumii și m-am înșelat, inima mi-am tulburat. Iată ce vorbește Domnul, iată ce vorbește Domnul, dacă m-ai căutat cu toată inima, n-ai fi lipsit de slava mea. Dacă m-ai căutat cu toată inima, n-ai fi lipsit de slava mea. Deodată aș fi vrut și vrem cu toată inima, dar mă trăgea lumea. Mă trăgea. Dar Domnul m-a atras mai tare. Lasă-te atras de Domnul Iisus. Lasă-te atras de iubirea Lui. Măriți să fie Domnul. Tu mă chemi să vin la Tine, iată că doresc, Doamne, lasă-mă pocăiesc. Las păcatul din la Tine, pace ca să-mi dai, vreau să fiu
slava mea. Inima, dacă mai căuta cu toată inima, n-ai fi lipsit de slava mea. Iată ce vorbește Domnul, iată ce vorbește Domnul, dacă mai căuta cu toată inima, n-ai fi lipsit de slava mea. Dacă mai căuta cu toată inima, n-ai fi lipsit de slava mea. Domnul să fie Domnul. Iată ești o făptură nouă, cele vechi s-au dus, te transformă Domnul Iisus Hristos. Religia n-a putut să mă transforme. Religia m-a ținut cu sărbători, cu Paști, Crăciun, cu tradiții și spuneam, cred. Cred în Dumnezeu și mă rog și eu Lui. Dar întâlnindu-mă cu adevărul, cu Domnul Iisus, El mi-a zis și iată ce zice. Matei 7:29. Nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerului, ci cel ce face voia Tatălui meu care este în cerul. Amin. Vă întreb când cântam eu mână ca e vizitiu și adă bere bragaci. Vă întreb. Făceam voia lui Dumnezeu? Zice. Sau nu? Nu știți. Dar ce-i bai cu asta? Ziceți nu! Nu! Învață-i-vă. Dragii mei, vă dați seama ce cântăm al dată? Știți ce religie aveam când cântam așa ceva? Mă numeam creștin. Adică a lui Hristos. Așa mă declaram. Tu cum te declari când te întreabă cineva? Ce religie aveți? Sunteți musulmani? Sunteți budist? Creștini? Oh, sunt creștin? Vedeți, cu gura care spuneam Tatăl nostru, cu aceeași gură spuneam bea omule și îți petrece, că viața pe nu te trece. Vedeți? Mă numeam al lui Hristos, dar nu eram al lui. În loc să fiu al lui, eram al restaurantului, eram al chefului, al discotecii, al morții, pe scurt, al iadului. Dar Domnul s-a îndurat de mine. Părire lui și iată că se îndură de tine. Eu cum s-a îndurat de mine? Păi El te-a atras aici, vezi, nu, eu am venit. Cineva atât de mult a insistat, Domne, și în sfârșit sunt mult supăr am venit. Asta să o crezi tu, nu e așa? Uite ce spune Domnul Iisus. Tu zici că tu ai vrut să vii? Uite ce spune Domnul. Mări să-i fie numele. Ia ascultat ce spune Mântuitorul Iisus. Nimeni nu poate veni la mine dacă nu-l atrage Tatăl care m-a trimis. Și eu îl voi învia în ziua de apoi. Mări să fie numele. Înțelegi? Tu a tras Domnul Dumnezeu aici pentru că vrea să te mântuiască. Acum depinde de tine dacă refuzi. Domnul două lucruri nu poate să facă. Și să confirmați, oameni. Nu poate să mintă. Doi. Nu te poate forța și nu mă poate forța să mă pocăiesc. El spune, dacă voiește cineva să vină după mine, să se repede de... Știți, Domnule, cine sunt eu? M-aș pocăi, dar știi cine sunt eu? Cine ești? Spun că odată invitam la evangelizare pe stradă și am dat de o doamnă. Zic, vă spun, haideți și noastră, vă rog, repede, haideți la evangelizare. La ce? Zic, la evangelizare. De ce? Zic, cu Domnul Iisus s-a făcut așa o stană de piatră pe figură aici și zic, Domnule, dumneata, știi cine sunt eu? Am aflat acum. Zic, curios, vă rog, spuneți-mi. Sunt cadru didactic. Cadru didactic, Domnule. Dragii mei. Dați seama cât e de mândru omul, cine cum fi primar. Cadru didactic. Știți că și băcarul satului are mândria lui? Spune, nu e adevărat. Ba da. Pentru că el e cel mai cunoscut. El, primarul și doctorul și învățătorul. E cel mai cunoscut. Și are mândria lui, Doamne, dumneata, știi cine sunt eu, cine? Eu sunt băcarul satului. Fiecare are o mândrie. Normal că a venit și la mine mândria aceasta. Și teama asta, păi, ce o să zică lumea? Ce va spune Casa de Cultură, ospătare care te cunosc, chermeri, toți care i-ai cântat la nuntă, ce o să zică? Te-ai străcat de cap, ai nebunit. Dar răspund drept, când te întâlnești cu Domnul Iisus, nu-ți mai pasă ce zice lumea, ci-ți pasă ce zice Domnul Iisus. Și începi adevărul să te pocăiești. Și-au întrebat oamenii, bine, te-ai pocăit?
Ți-ai schimbat credința? Zic, nu, mi-am schimbat stăpânul. Și m-am întors la adevăratul stăpân, Hristos, Domnul, mărire Lui. L-am lăsat pe acela care m-a măgea cu religii, m-a măgea cu sărbători, m-a măgea cu flori la scenă și cu aplauze și cu bani. Și m-am întors la adevăratul stăpân care și-a dat viața pentru mine. A murit pe cruce la Golgota, trăiască Domnul. Mărire Lui. Iată, El, Mântuitorul Iisus, este adevărul. Nu poți intra în rai prin altcineva, dar prin bunătatea ta, nici prin bunătatea ta. Unul singur este bun, Dumnezeu, mărire Lui. Altul întreabă, bine, auzi, ce păcat ai făcut? Auzi, scrie Biblia că plata păcatului, nu păcat e lor. Un singur păcat. Și care să fie? Ia închipuiți, acum eu l-am pus pe ăsta. Închipuiți, cum se cheamă acel păcat? Când te declari că ești și nu ești. Ce păcat e ăla? Mă numeam eu lui Hristos. Da, așa m-am numit. A lui Hristos. Când colo eram al sătanului. Când cântam eu, oamenii își umpleau paharul cu bere. Oamenii comandau sticlă după sticlă, baterie după baterie de vin. Dar acum când laud pe Domnul, oamenii comandă Biblie. Aleluia! Aleluia! Oamenii nu mai deschid sticle cu bere, ci deschid Evanghelia să-L cunoască pe Domnul Iisus. Trăiască Domnul! Iată adevărul, dragii mei. Haideți să cântăm și cântarea aceasta care spune, fost cerut aici în pomelnic, zice, adevărul e adevăr chiar dacă doare. Adevărul rămâne În picioare. Privează sau cunoașteți cântarea? Aleluia! Dragii mei, să nu se supere nimeni. Hristos, Domnul, este adevărul. Amin. Iată, această cântare o să o cânt cu toată inima. De fapt, nici nu pot cânta altcumva. Și așa e și bine. Când cânt, să cânt, să mai cânta pentru ultima dată. Când mărturisești, să mărturisești și când bați tobele, tot ca pentru ultima dată. Numai să nu desfaci să cântai cu el. Dragii mei, e așa de bine cu Domnul. Ei, m-am întrebat prietenii, măi, Ovidule, spune-ne acum totuși, vezi, nu te mai bagă nimeni în seamă, nu mai dai autografe, nu mai primești lor la scenă. Ai găsit totuși, nu-ți pare rău că te-ai pocăit? E o întrebare bună, nu-i așa? Îmi pare rău. Vedeți că îți pare rău, lăsați-mă să termin fraza. Îmi pare rău că m-am pocăit atât de târziu. Atât de bine cu Domnul. Te știi mântuit, te pus liniștit seara. Odată spuneam, știe Dumnezeu ce-o fi dincolo. Acum zic, aleluia! Domnul m-a mântuit. Slăvit să fie Domnul. Iată, Domnul Iisus îți va da și ție această siguranță a mântuirii. Slăvit să fie Domnul! Să cântăm! Adevărul e adevăr, chiar dacă doare. Cercetează-te să vezi pe care cale ești pe calea vieții sau mergi la pierzare. Hai, deschide Biblia și ea te va lumina ca să vezi de n-ai pe Domnul în viața ta. Adevărul e adevăr, chiar dacă doare. Adevărul rămâne în picioare. Adevărul e Iisus care m-a eliberat. Adevărul viață veșnică mi-a dat. Adevărul e adevăr, chiar dacă doare. Adevărul rămâne în picioare. Adevărul e Iisus care m-a eliberat. Adevărul viață veșnică mi-a dat. Să ajungi în rai, leagă-ți inima de adevăr de Domnul Iisus, amin? Amin. Poate zici, sunt mântuit prin fapte bune. Numai Biblia adevărul îți va spune. Nu prin fapte, ci prin har, mântuirea-i dată în dar. Prin credință altceva e în zadar. Adevărul e adevăr, chiar dacă doare. Adevărul rămâne în picioare. Adevărul e Iisus care m-a eliberat. Adevărul viață veșnică mi-a dat. Adevărul e adevăr, chiar dacă doare. Adevărul rămâne
am părțit cu Iisus, de calea vieții am pornit. Adevărul e adevăr, chiar dacă doare. Adevărul rămâne în picioare. Adevărul e Iisus, care m-a eliberat. Adevărul, viață veșnică mi-a dat. Adevărul e adevăr, chiar dacă doare. Adevărul rămâne în picioare. Adevărul e Iisus, care m-a eliberat. Adevărul, viață veșnică mi-a dat. Adevărul, viață veșnică mi-a dat. Lăudați să fie Domnul. Adevărul, viață veșnică. Și testează dacă tu cunoști adevărul, dacă ești în adevăr. Întreb eu, frate, cât a fost cruma? Și spune imediat, dacă nu ești în adevăr, de unde știi scorul? Toată lumea știe. Lumea trebuie să știe, dar tu nu. Știi scorul, domnule, dar nu știi scorul. Păi da, tu mai urmărit în fazele 11 metri, nu știu chiar cum s-a terminat. Hai să fim serioși. Nu iubiți lumea? Nici nu iubiți. Și zic între unii, ei, dar nici chiar așa. Nevoiți-vă să intrați pe ușa aceea? Cum îmi place vouă? Don't worry about it. Be happy. Suntem noi happy, dar nu în cele lumești, în cele sfinte. Aleluia! Și îl mai testez pe creștinul nostru, că se iubește, nu râs de el. Bă, zi eu am trăit cu 16 și eu am zis, eu am trăit cu 16 zi. Nu-i bine. Dar cum? N-am zis bine. Deci am zis să zici, eu am trăit cu 16 și eu am zis, eu am trăit cu 16. Nu, dar ce trebuia să zic? Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeul lumea, că a dat pe singurul Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Măriți să fie Domnul! Ești creștin sau nu ești creștin? Am întâlnit cu evrei că eram cu soția și într-o piață undeva, lângă o piață undeva într-o localitate de stațiune, ne-am întâlnit cu ea. Un pic de engleză, că pe evreiește nu știu. Engleză nici atât, dar un pic. Eu am creștin, zic, da, suntem creștini. Pe engleză, ca să înțelegeți voi. Deci, voi românii tăți ziceți că sunteți creștini. O zis, sora evreică. Credea în Domnul Iisus, mesianic. Eu am altă întrebare la voi, o zis ea, pe engleză. Spune, te rog, sunteți voi născuți din nou? Oh, ce frumos! Creștin, fiecare creștin, nu? Așa? Unul la Emanuel, altul la Palauri, altul la Dumnezeu. Tu unde ești creștin? Da? Ești tu, auzi, născut din nou? Biblia spune că numai cine e născut din nou mere în rai. Amin? Ești chiar așa. Da, e chiar așa. Domnul nu ne cheamă să fim membri. Că membru e rece. Eu nu spun banca lui și ce nu spun eu, domnul păstor. Eu îți plătesc cotizația și n-am înțeles. Nu. Trebuie să fim mădulare. Amin? Zi amin, mădulare, mădulare. De ce o lipsit ăsta? Unde? Hai să ne să vizităm. Fii bolnav, pe unde? De ce nu uitați la adunare? Te duci îl suni, îl cauți, te rogi pentru el. Asta înseamnă a fi copil al lui Dumnezeu. Iubești cu adevărat, te doare de cineva. Nu duci zvonuri rele despre cineva. Stai mă să ne lămurim. Ați auzit COVID-ul de-a omului, da? N-ați auzit? Eu am auzit. Bă, am murit. Și eu le-am zis cu drag, bine mă, așa de mult m-ați iubit, că nicio coroană nu mi-a strâns. Dragii, hai să rămânem în adevăr. Amin. Dar cum poți rămâne în adevăr? Prin Evanghelie. Amin. Să nu te desfaci de Evanghelie. Evanghelia aceasta mi-a schimbat mie inima. Și prietene și prieteni dragi, Evanghelia aceasta schimbă-ți inima. De ce? Evanghelia este vestea bună, este cuvântul. Evanghelia este chiar Domnul Iisus, mărire Lui. Iată, a fost și luptă și cântarea aceasta. Evanghelia schimbă inima. Va schimba și viața ta. Evanghelia viața mi-a schimbat. Veșnicia în rai mi-a dat. Evanghelia mi-a putruns inima.
inima, pentru că atunci când a predicat fratele păstor, aia mi-a pătrunsit. Cuvântul. Dar ce ai aflat așa de mult de te-a schimbat? Am aflat că a murit Hristos pentru mine. Dar ce tu nu știi asta de mic copil? Știam, am crezut că e o poveste așa, ceva religios, ceva, un mit. Și fiecare cum crede. Important este că avem un Dumnezeu fiecare și nu o fi chiar așa, cine știe, o fi. Dar acolo în adunare, credeți-mă, m-am întâlnit cu însuși Hristos. Când te întâlnești cu Evanghelia, să știi că te întâlnești cu însuși Mântuitorul, mările Lui. El s-a vorbit în continuare. Și haideți să ascultăm și cântarea aceasta care a fost cerută. Evanghelia schimbă inima. Va schimba și viața ta. Evanghelia viața mi-a schimbat. Dar spune Domnul acolo unde ești, pune așa mâna pe piept și spune, Doamne, schimbă-mi inima. Ai vrea să spun, hai, Doamne, schimbă-mi inima. Pentru că numai dacă cer lucrul acesta. Pentru că atunci când am intrat în adunare, știți ce am zis? Ce loc minunat! Dar cum de n-am știut de locul acesta? Ce har să fii în prezența Domnului Iisus. Fie dar Evanghelia să pătrundă toate inimile în seara asta. Amin! Haideți să cântăm cu toții refrenul acesta. Haideți să lăsăm inima să cânte. Domnul Dumnezeu să umple cu putere pe robul Său când va vesti Evanghelia. Amin! Iată se vestește ca niciodată Evanghelia în lumea toată, iar cine crede o împlinește, se botează în apă, spre cer pornește, iar cine crede o împlinește, se botează în apă, spre cer pornește. Evanghelia schimbă inima, va schimba și viața. Schimbă-ne, Doamne! Evanghelia, viața mea schimba, veșnicia mea toată inima. Evanghelia schimbă inima, va schimba și viața sa. Evanghelia, viața mea schimba, veșnicia mea. Văriți să fie Domnul. Iată Evanghelia. Ea ne arată care este calea adevărată. Și nu este orice cale. Este calea Domnului Iisus. Însuși Domnul Iisus. Evanghelia, ea ne arată care este calea adevărată. Ea te convinge că ai păcate, îți dă credința să scapi de moarte. Ea te convinge că ai păcate, îți dă credința să scapi de moarte. Evanghelia schimbă inima, va schimba și viața ta. Evanghelia, viața mea schimbă, veșnicia mea. Evanghelia schimbă inima, va schimba și viața sa. Evanghelia, viața mea schimbă, veșnicia mea. Trăiască Domnul care ne iubește. Glorie Lui că i-a dat Evanghelia, i-a dat pocăință, i-a dat credință și voință și împătuirea. Doamne, primim Evanghelia. Amin? Care vă stau, dacă e posibil ultima strofă să cântăm, ridicați, mulțumesc. Evanghelia să lumină. Evanghelia îți dă lumină, să încep o viață nouă senină, să lași păcatul, ea te învață, să ieși din noapte spre dimineață, să lași păcatul, ea te învață, să ieși din noapte spre dimineață. Toată inima. Evanghelia schimbă
schimbă inima, a schimbat și viața. Evanghelia, viața mea a schimbat, veșnicia rai mi-a dat. Evanghelia, schimbă inima, a schimbat și viața. Schimbă-ne, Doamne! Evanghelia, viața mea a schimbat, veșnicia rai mi-a dat. Veșnicia rai mi-a dat. Lăudați să fie Domnul! Iată, prea iubiților, următoarea cântare, un potpuriu, zice că Domnul ne ajută în luptă. Deci ia curaj, lipește-ți inima de Domnul Iisus și nu te gândi ce zice lumea. Gândește-te ce spune Domnul. De aceea, luptă-te! Luptă-te mereu! Că înaintea noastră este Dumnezeu. Luptă-te, luptă-te mereu, înaintea noastră este Dumnezeu. Luptă-te și într-una fii voios, înaintea noastră e Iisus Hristos. Repetă, luptă-te, luptă-te mereu, înaintea noastră este Dumnezeu. Luptă-te și într-una fii voios, înaintea noastră e Iisus Hristos. Când îți întorci privirile spre El, te lumintezi de bucurie și nu ți se umple fața de rușine. Aleluia! Când îți întorci privirile spre El, te lumintezi de bucurie și nu ți se umple fața de rușine. Ești tu gata de plecare, da, Domnul meu, și pe vieți în așteptare, da, Domnul meu. Toată inima. Aș vrea să zbor, aș vrea să zbor. Unde? Mai sus, pe nor, să mă întâlnesc cu El. Aș vrea să zbor, aș vrea să zbor, aș vrea să zbor. Unde? Mai sus, pe nor, să mă întâlnesc cu El. Aș vrea să zbor, mai sus, de nor, să mă întâlnesc cu El. Aș vrea să zbor. Lăudați să fie Domnul! Amin. Pentru a zbura acolo, haideți în continuare cu aceeași bucurie să fim ascultători de Evanghelie. Doamne, întărește de robul Tău. Amin. Iar noi să ne rugăm cum s-a rugat odinioară Samuel. Vorbește, Doamne, de robul Tău. Și robii Tăi în seara aceasta ascultă. Amin. Amin. Ascultăm Sfânta Evanghelie. Voi citi un pasaj scurt din Cartea Faptele Apostolilor, la capitolul 17, se găsește scris 24 până la 34, pagina 1087. Și dacă aveți Sfânta Scriptură și doriți să urmăriți citirea acestui pasaj, haideți ca împreună să luăm aminte la citirea Cuvântului Sfânt. Iată, Apostolul Pavel spunea cândva în Atena aceste cuvinte atenienilor și le auzim și noi astăzi. Dumnezeu care a făcut lumea și tot ce este ea, este Domnul cerului și al pământului și nu locuiește în temple făcute de mâini. El nu este slujit de mâini omenești, ca și când ar avea trebuință de ceva. El care dă viața, suflarea și toate